Băi, Tudorele, practic vreau să mulțumim directoarei Georgeta Dobrin și directorului Marinov Gabriel pentru că ne-au permis să filmăm în căminul unde ai copilărit tu. Le mulțumim mult. Și din partea mea vreau să-i salut. Și în același timp, noi când vrem câte o lecție de viață, este suficient să filmăm cu tine o jumătate de zi, să vorbim cu tine ca să ne aduci cu picioarele pe pământ. Da. Pentru că tu ai rămas același om modest. Dar nu mă schimb niciodată. Eu, indiferent de situație, chiar dacă... Știi, zilele astea m-am gândit mai mult la tine decât de obicei, cu toate că îmi trimis toată ziua mesaje. Zilele astea m-am gândit mai mult la tine. De ce? Pentru că a fost aici băiatul Narcisei. Nu știu care e băiatul Narcisei. Băiatul Narcisei, o să ți-l arăt imediat. Nu știu despre cine este vorba. Ți-l arăt imediat. A fost un invitat al meu și spunea că lui nu-i se pare normal să muncească pentru 5 milioane, 10... Am fost ocupat de-am dus ajutoare lunea la 2 case de copii și... Și de asta nu te-ai tăiat la emisiune. Bun, dar o să-l afli imediat. Eu te-am chemat pentru că vreau să vezi și tu cum stau lucrurile și în același timp să vadă și cei de acasă. Și îți spuneam, băiatul Narcisei spunea, domne, eu nu vreau să muncesc, mama mea are valoare, Narcisa. Nu și mă gândeam că tu vrei să ții practic mama în brațe și că asta e tot ce-ți dorești. Eu vreau să spun și o chestie, tati, să înțelegi și tu, tati. Chiar dacă tu, de exemplu, vrei să te... tu spui, tu Dorele de mâine nu mai muncesc, că s-asigură eu tot. Eu ce spun, tată, ții? Nu, tati. Tu păstrează-ți banii tăi. Eu muncesc, văd de treaba mea în continuare. Dar eu nu vreau să profit de bunătatea ta, tată. Deci, indiferent. Haide că-ți fac cunoștință cu băiatul ăsta, trebuie să-l vezi. Dar până atunci... Mi-mi place să muncesc. Haide să-l cunoște din imaginile astea și cine știe, poate până la finalul emisiunii o să-l convins și pe el că munca n-a omorât pe nimeni. Da. Eu să muncesc? Nu am cum să muncesc. Aveam și noi valoare, ne mândream pe stradă. Pe timpurile astea nu mai poți să te discurzi singur. Nu mai mergi să te discurzi, nu mai poți să faci nicio șmecherie. Adică în ce sens să faci șmecherie? Poți să muncești, de exemplu, să nu faci șmecherii. Eu să muncesc? Pe cum să muncesc, că mama mea are valoare? Vă dați seama. Pe cum adică cum să muncești? Să te duci să muncești undeva pe 5 milioane, pe 10 milioane. Pe nu am cum să muncesc. Pe ce spune băieții ăștia? Prietenii mei, ce-mi spune? Bă, dar tu muncești pe 5 milioane și maică ta ce faci? Nu înțelegeți? Nu. Pe cum pot să muncesc eu pe 5 milioane când mama mea are valoare? Păi și ce treabă are maică ta cu tine? Păi de ce nu dă afacere în mână, nu? O afacere mie, lui fratele meu. Păi ce afaceri să vă dea Narcisa? Să ne deschidă ceva. Să putem să trăim zilnic. Să ne simțim și noi bine, nu? De ce nu spune? Ia, frate, tu 10.000, ia tu 10.000, faceți-vă afaceri. Nu? Noi pe ce să punem mâna? Ce să facem? Maică mea putea să aibă toată lumea la picioare. Toată România știe valoarea mea, se știe cine-i șefa. Dacă aveam și noi toată lumea la picioare, era altceva. Nu? Aveam și noi valoare, ne mândream pe stradă. Și nu te-a ajutat niciodată? M-a ajutat, dar nu mult așa. Adică cam cât te-a ajutat? Deci... Pe lună cam 20 de milioane. Stai un pic, adică Narcisa îți dă 20 de milioane, tu stai acasă, nu muncești? Nu, înainte îmi dădea. Păi și tu nu vrei să muncești, de exemplu, pentru 10 milioane pe lună, să te duci în piață, să, nu știu, să cari lăzi, să zicem că câștigi banii ăștia sau dar nu pot, că fac pe mama de rușine. Păi cu ce faci? Crezi că știe lumea cine e? Că trăiești cu Nicolae Guță, vă dați seama. Îl cunoaște toată România. Ce transmiți? Ce să-i transmit? Să vadă din noi, să ne scoată din morcerlă. Asta e mesajul. Da. Și, încă o dată, să înțeleagă Narcisa să facă o afacere, nu? Dacă vrea ea. Dar să știi că la 24 de ani poți să muncești și tu. Da, v-am mai spus și vă mai spun. Cu o mamă cu valoare de nu am cum să muncesc. Să știi că eu sunt un pic șocat de povestea asta, să știi că indiferent cât de multă valoare ar avea părinții, poți să muncești. Păi de ce nu-mi dă ea ceva să muncesc? Că ai 24 de ani, că ai 2 picioare, 2 mâini, că ești sănătos, că ești tânăr și că poți să muncești. Nu e așa. Cum nu e așa? Nu este așa. Păi sănătos ești? Da, sunt sănătos. Mâini, picioare ai? Am. Păi poți să te întreții singur. Ce să zic? Eu știu ce să mai zici și tu. Auzi, șeful, vrei să spun adevărul? Munca-i pentru tractoare!
Da, vine cu tot cu valoarea lui în această seară. Bogdan, fiul Narcisei. Dușmanii poartă pică, dar n-au valoarea mea și toată viața lor nu calcă în urma mea. Dușmanii poartă pică, dar n-au valoarea mea și toată viața lor nu calcă în urma mea. Salut, ce faci, Bogdan? Tudorel? Tudorel, vino tu aici, ia un loc aici lângă mine. Bogdan, salut Bogdan, ce faci? Salut, salut. E prima dată când te văd în realitate. Uite, am venit la datorie aici. Da, cum merge treaba? Văd că ți-a crescut și un ceas nou pe mână. Da. Asta e cadou de la soția mea din Italia. Bravo. Foarte frumos. Să trăiască sănătos. Merge treaba. Merge. Narcisa te-a căutat după emisiunile astea? Nu m-a căutat. Adică la valoarea ei nu te-a căutat să zică, haide, uite... Nu. Deloc. Deloc. Am înțeles. Știi, uite, îl cunoști pe Tudorel? Știi povestea Da, lui l-am văzut Tudorel? în emisiune la... L-ai văzut la noi, la emisiunea, nu? Cum e? Bogdan îl cheamă, parcă. Da, Bogdan, Tudorel, Bogdan. Da, și mă bucur foarte mult că îl văd în realitate. Da, Da, e prima dată când îl văd. Când Da, am da. urmărit emisiunea, că am fost ocupat, am dus ajutoare la casă de copii din salariul meu. da. Bun, vorbim imediat după publicitate, oameni buni. Bogdan o să ne arate ce înseamnă să fii șmecher în ziua de astăzi. Nu, Bogdane, cum e? Nu. Nu, dar cu băieții, cu respectul, că... Să înțeleagă băieții. Puțină valoare, puțin acolo. Așa, Da, și așa. Tudorel ne arată ce înseamnă valoarea din punctul lui de vedere. Revenim după publicitate, continuăm discuția imediat. Am revenit în direct, totul e pe bune la măruță și pe valoare. Să fie. Am revenit. Bogdan, avem practic două tipuri de bărbați în seara asta în emisiune. Bogdan, care spune că trebuie să primească bani pentru că mama lui are valoare, și Tudorel, care nu și-a cunoscut mama sau și-a cunoscut-o, dar de fapt n-a prea avut ocazia să o strângă în brațe și să-i spună mamă sau într-un fel să simtă iubirea asta de mamă. Spune-mi dacă Narcisa te-a sunat, dacă te-a mai răsplătit cu ceva. Nu m-a răsplătit cu nimic și nici nu m-a sunat. Și nici nu te-a sunat. Bun, dar hai să înțeleagă oamenii că e bine de știut. Ție ți se pare normal și firesc că Narcisa, având o valoare, nu? Cum spuneai și tu, valoarea ei, să aibă grijă de voi. Și să aibă grijă dându-vă 10.000, 20.000, o casă, o afacere, ceva, nu? Da. Să ne dea acolo, vă dați seama. Adică. O cunoaște atâta țară, să ne dea și nouă bani, valoare. Bun, dar tu ai vorbit cu Narcisa, ai spus, mă, Narcisa, nu vreau și o casă, o mașină. Că Măcar o poate tu... casă, că mă ocup eu de restul. Da, i-ai cerut, că poate tu I-am i-ai cerut cum? Să-mi iei un apartament, o garsonieră, ceva. Și e ce ți-a zis? Nu mi-a dat niciun răspuns. Poate se mai gândește. Când? În 2070? Adică zici că trebuie dacă să-ți dea acum când ești tânăr, nu? Dar poate Narcisa spune cum spuneam eu, bă, ești tânăr, poți să te duci să muncești. Aș munci, domnul Măruță, dar eu am vrut să spun în prima emisiune, dar am fost puțin emoționat și mi-a fost și, pe o parte, și rușine. Dar eu nu am școală, nu am clase, cazierul meu este pătat. Așa să muncesc undeva, la negru, undeva aș munci. Nu, dar să muncești, de exemplu, să car cartofi în piață, să iei 20 de lei pe zi, să iei doar de o apă și de un sandwich, nu. Spuneai că ar fi rușinos pentru că mama ta e cine e, nu? Vă dați seama. Adică tu n-ai vrea să muncești așa ceva. Pentru Nu, că a sunat aș cineva munci, care... dar într-un domeniu mai igienic, mai altfel. Adică, pe noi Într-un ne-a sunat domeniu cineva și a clar. spus că vrea să te angajeze, Păi să uitați, cari hai lăzi în piață. să vă dau un proverb. Eu am fost la muncă acum 3 ani de zile, fata Da. mea era mică. Și am sunat, de ce te duci la muncă? Bun, asta Te spunea- duci la muncă să mă faci de rușine, ești de la muncă, că te ajut eu. Și nu mai m-a ajutat cu nimic. Ce Bun, faci da. tu? Munceam la o mașină de gunoi. Da. Acum pe noi ne-a sunat cineva și vrea să te angajeze începând de după emisiunea asta. Poate să-ți ofere 12 milioane de lei pe lună, 8 ore în fiecare zi, în piața Obor să cari lăzi. Da, nu e nicio problemă. Sigur? Da. Semnăm contractul în seara Da, asta? da. Și dacă de mâine nu vii la muncă? Fiind cum să nu vin la muncă, vă dați seama. Păi tu spui că Narcisa spunea că o faci de râs. Pe vin, vă Dar nu, dați Bogdane, seama. că ai fugit, nu vii tu pe 12 milioane pe lună, despre ce vorbim? De ce nu ești corect? Cum să fiu corect? Păi să fii corect. Că trebuie să mă ajute mama întâi. Păi să te ajute la ce? Că doar ai 24 de ani. Cum Pe la tine, ce? Tudorele? Financiar să mă ajute. Pe dacă mă mândresc că am părinți în viață. Păi și să te ajute Nu? financiar ce înseamnă? Adică Financiar, în bani. cam cât vrei de la Narcisa? Să-mi dea vreo 20.000. 20.000 de ce? Pe da, 20.000 de euro. Și ce? Deci dacă îți dă 20.000 de euro ce? Nu mai... Dacă îmi Nu dă mai supăra pe ea. 20.000 de euro, o las în pace. Mi-au și eu o casă. Vă dați seama, îmi bag și eu vreo 7.000, 8.000.
mi-au un apartament la 12-13 mii, îmi bag și 7 mii în bancă și poate fac și eu, deschid și eu ceva, poate mă bag într-o combinație cu mașini, cu mai multe. Tu doar pe combinații și pe șmecherie. Păi ca să se cașcavalul mult. Păi de asta zic, deci tu n-ai munțit la piață pe 12 milioane. Că tu nu te deplasezi pe mai puțin de, nu știu, nu? 10 milioane așa pe 10 minute. Nu știu ce să Că zic. zice că la valoarea ta, păi hai să fim serialiști, nu? Ce să zic? Dacă am mamă cu valoare și mă subține și are financiar și poate să mă subțină, de ce să nu stau să-mi trimeată bani, să mă ridice, La să tine, îmi Tudore- dea valoare, să mă ducă în toată lumea, să... La tine, Tudorele, cum e? Să iei 10-20 de mii? Crede-mă pe cuvânt, n-am numărat niciodată banii ăștia. Scuzați-mă, domnul Măruță, că vă întrerup, dar Măruță nu, domnul Tudorel. Tudore Da, nu uite- a fost în situația mea. Și nici El a nu fost este în într-o situație mai rea ca tine. Așa este, Bogdane- dar el n-a avut mamă, n-a avut cine să-l Are mamă. subțină. Are mamă, dar lasă mama să- nu-l bagă în seamă. Bogdane, Are mă lasă- fraz, dar nu vor să știe de el. Să știi că câștigă și bani suficient unde câștigă, dar în același timp vrea să muncească. Îți vine să crezi? Da, dacă n-are niciun venit, vă dați seama Zic cum e, Tudorele. că muncește. Bogdane, Obligat că muncește. vreau să spun sincer, să-ți mărturisesc, Bogdane. E bine, cum gândești tu. Fiecare gândim cu mentalitatea noastră, dar vreau să-ți dau un sfat așa, prietenește, frățește și cu inima mea de om cu suflet mare. Vreau să spun, Bogdane, în viață niciodată să nu spui, în viață să nu spui niciodată că nu muncești. Nu există să nu muncești. În viață, indiferent de situație, că ferească Dumnezeu, dacă Narcisa nu avea valoare, poate Eram Narcisa, obligat nu, să să spunem muncesc. un exemplu, Narcisa să spunem că astăzi nu este cântăreață. Hai să trecem pe lumea cealaltă. Nu că ar câștiga bani din cântat. Da, și să nu câștige bani din cântan și să nu te ajute Narcisa. Tu trebuie să, în primul rând, Păi, dar această doamnă, îți dai seama că ascultă-mă dacă un pic, n-aveam pe ce să această pun mâna, doamnă, eram obligat să muncesc. Nu, Bogdane, ascultă-mă ca un să pic. câștig un ban, nu? Bogdane, ascultă-mă un pic, Bogdane, înțelege-mă. Lasă-mă să vorbesc un pic, Bogdane. Te rog frumos, din toată inima. Spune. Această doamnă Narcisa, care tot vorbește de ea, nu o știu, nu o cunosc, nu știu cine este. Doamna muncește pentru banii ea. Cântă. Nu prea muncește în cea, Tudorele. Deci, ca să Stai cânti... liniștit, că nu muncește. Și ai stricat-o, Dorel. Cum, nu muncește? Narcisa nu. N-ai văzut-o la Pe tu ce cu cine crezi că seamănă el? Mă uit așa Guță. la ea. Narcisa e fosta iubita lui Nicolae Guță, îi dă Guță bani. Ah, Înțelegi? da. Eu am crezut că e vorba de... Nu, el spune că mama lui având valoare, Pe cine este el nu mama? trebuie să muncească. Mama Narcisa. Lui, Narcisa. Am crezut că e o soră de-a Uitați lui. acolo, uite acolo, în spatele tău. Da, păi muncește ea. Muncește. Cum e, Bogdane? Cum e? Foarte rău. Să-ți vezi o mamă cu bani și cu valoare și tu să fii Bogdane, un păduche, îți dai seama, e Hai foarte să-ți rău. explic Da, acum. dar tu ești un păduche poate pentru că tu nu muncești și nu faci nimic. Așa gândește lumea. Nu, Așa tată, spune vreau să lumea. explic. Uite ce Stai un sărac pic, e dar ăsta. nu-i corect așa? Că oamenii gândesc că ai 24 de ani, ai mâini, ai picioare, de ce să nu muncești? Eu muncesc la 8 ani. Muncesc dacă e de folos, muncesc. Dacă n-am pe ce să pun mâna, Păi cum n-ai pe muncesc. ce să pui mâna? Uite, el muncește de la 8 ani. O să-ți povestesc, Bogdan, ce s-a De întâmplat. la 8 ani. Eu Spală- la el e altă situație, la mine e Nu, altă situație. Bogdan, El să-ți care e povestesc. situația? El e amărât și vrea să-și câștige banii și să știi că a ajuns la un confort financiar, are Cred casa că lui. mama lui nu cred că are ce are mama mea. Vă dați seama, nu? Nu, nu-i vorba, ascultă-mă, Bogdan, un pic. Nu trebuie să gândești așa, Bogdan. Mă ascultă un pic, Bogdan. Ascultă-mă, te rog frumos. Ascultă-mă un pic. Nu trebuie să gândești așa, deschis. Vai, că mama mea are valoare. Nu, niciodată să nu spui treaba asta. În viață, tu deja ai o vârstă. Ești în floarea tinereții. Ai 24 de ani. Tu ar trebui să fii mândru de tine că muncești Dar și cu sunt mâinile mândru de tale, mine. ai două mâini, cu mâinile tale și cu picioarele tale câștigi tu bani există singur. Dacă te-ar fi să te angajezi undeva, nu contează unde, că e salubrizare, că e o firmă de construcție, că o spălătorie auto. Crede-mă, Bogdan, că ești mult mai bine văzut de Știți lumea de care pe este stradă problema, domnul și lumea de pe Măruță? stradă o să fie mândru de tine când te Eu am vede fost muncind. la muncă, deci am muncit, v-am mai spus, la o de asta de gunoaie. Și Salubrizare. am auzit. De ce muncești la gunoaie? Ce faci? Vrei să audă lumea, să mă faci de râs? Și tu De ce spuneai, faci da, așa? mamă, vreau să muncesc să-mi câștig banii. Și am spus, pe cine m-a ajutat atunci? Ci că nu mai te duce la muncă, că te ajut Bogdane, acum. vrei să spun ceva? Eu nu cred că tu ai munci nici să mă piși cu ceară. Am avut discuțiile astea și ieri după emisiune, le-am avut și astăzi înainte de emisiune. Eu nu cred că tu ai munci. Așa mă vedeți dumneavoastră pe mine. Da, Bogdane, vreau să-ți dau un sfat. Eu pe tine te respect ca un frate. Și vreau să... Nu stai că ai greșit. Nu, vreau să-l respect ca Păi un... dacă ăsta e frate tu, Înseamnă că ești tu îl băiatul respect. Narcis. Nu. sunt
tu îți dai seama ce arbore genealogic facem aici? Nu, îl respect ca un frate. Am înțeles, bun. Da, vreau să spun că îl respect Ca un frate mai puturos. Da, da, Mai leneș. da. Care are pinioanele mai lente. Are pinioanele, da. Așa, vreau să spun în primul rând. Bogdane, vreau să aud că începând din această clipă, sau de ziua de mâine, să te văd undeva că lucrezi, Bogdane. Am să fiu mândru de tine, Bogdane. Crede-mă pe cuvânt. Dar te rog să nu Deci tu crede-mă pe cuvânt, crede-mă pe Omul cuvânt. ăsta, să știi că muncește foarte mult. Știu, l-am văzut, dar... Eu Dar e mai fraieră? Nu-i fraier, Doamne ferește. De ce să fie fraier? Păi dacă la valoarea lui Tasu, de exemplu, și ăsta ar putea să Păi nu, stați să stea așa, de acasă. ce gândiți așa, că ăsta e fraier? Și nu n-a fost bună asta. Bă, la valoarea lui Tasu n-ar putea să stea Tudore la casă. discuția asta pentru că Tasu i-a luat acasă. Adică eu i-am luat casă. Da, mai că să nu. Da, mai nu, dar nu i-a luat. Știi ce Deci zic? Tasu i-a luat casă. Deci Da. dai dreptate lui și Ascultați, domnul atunci... Măruț, Da, nu știu de ce spuneți, că el e mai fraier și adică că eu sunt mai șmecher sau cum? Nu, era o glumă. Nu, e o Bogdan, glumă, era un o spirit de glumă. glumă. Noi trebuie să știm. Deci eu v-am spus și vă repet, Uite-l pe Tudorel iarna cum muncea el cu are... gunoaiele. Uite, la de-astea am muncit și eu. Cât ai muncit? Am muncit câteva luni bune. Vrei să spun cât am muncit aici la salubrizare? Bogdane? Nu știu. Am lucrat 14 ani de zile. Eu m-am angajat de la vârsta de 18 ani. Deci aveam 18 ani și 3 Stai luni. puțin, că Când mai m-am este angajat ceva. în salubrizare. Până mama noastră ne-a răsfățat de mici. Și acum ne-a lăsat... Bogdane, Ca mă și lași un cum o pic. planșă. Bogdane, mă lași un pic. Să spun eu. Asta spunem că pe tine de mic copil te răsfăța mama, da? Ok, ai avut totul pe tavă, ai avut mâncărică, tot ce trebuie, ai avut nevoie de un pantof, de nu știu ce, ok, să dea. Nu, totdeauna în viață, când ajungi la o anumită vârstă, hai să spunem că ai trecut de copilărie. Tu trebuia să gândești. Oamenii de dincoace, din Păi nu gardul aveam meu... cum să gândesc, că noi mă eram lași un pic. răsfățați de mici, Nu, mă eram lași un pic. arintați, Nu, tu ai eram fost, dădăniți. ascultă-mă un pic, tu ai fost ținut ca o pasăre în colebie, crescută de găina cea mare. Bun. Dincoace de gard, e un gard care desparte. Tu ești aici, în spațiul tău, foarte mic, unde o duci bine, iar dincoace de gard sunt oamenii care muncesc. Tu trebuia să privești, să rupi un pic din gard așa, stai să vezi ce face vecinul. Muncește vecinul. Ia să muncești ca vecinul. Păi dacă eu eram răsfățat Trebuia de mic, îți dai seama. Nu, trebuia Până să la etatea exemplu de 18 vecinului. ani. Ai un vecin de lângă tine care muncește. Băiatul meu nu muncește, nu face, că să-ți o putere nu face nicio muncă, Nu, nu dar face trebuie- nimic. ar trebui să spui, mamă. Ai 24 de ani, tu spui că Pe tot ea ne-a dat aripi măruță. Narcisa va da ea tare. ne-a Păi dat da, aripi. dar dacă ea nu vă mai ajută sau asta, nu puteți să stați toată ziua să-i cereți bani și acum, sincer, să ne dea casă, să ne dea mașini, că Narcisa nu face nimic. V-am mai spus și în prima emisiune. Măcar acolo ia 10.000, frate, și fă-ți o afacere, nu? Nu, Bogdane, ascultă-mă un pic. Care este Când știe situația? lumea În primul că- rând, stai un pic, afacerea. Tudore, Când știe lumea că ea are, vă dați seama, ce să ia la emisiune și ce face și o vede atâta țară, ce face și ce case are și ce mașini are și Nu ce trebuie aur să are fie. pe ea. Și băiatul ei cum să fie? Bogdane, mă asculți? În viață, nu trebuie să trăiești cu rușinea. În viață, ascultă-mă, Bogdane, nu trebuie să trăiești cu rușinea că mama ta o duce bine și că tu nu o duci bine. Nu, în viață trebuie să știi, în primul rând, munca sporește gândirea omului, să știi. Nu, frate, Datorită la mine muncii, este ascultă-mă un pic, altceva. datorită Ascultă-mă puțin, muncii, la mine este altceva, frate. Tu ai altă omul situație, trăiește. eu am altă Omul situație, trăiește nu și eu la poți. fel. Nu, am avut o situație foarte grea. Am stat la casă de copii. Și pe mine de mic copil, casa Păi de nu ai copii. fost crescut, frate, vreți să... Am crescut la mă casă, aud aici ascultă-mă un lumea, pic, nu ai nu, fost am crescut la în casă puf, de frate, eu am fost ascultă-mă un pic. crescut de mic copil în puf, de când m-a născut din Da. Țâțânaie de acolo. Ți-am explicat puțin mai devreme. Am fost crescut Trebuia până să la te uiți etatea de dincolo 19 de ani, gard, să până m-am deschizi măsurat. poarta la casă, să vezi ce face vecinul Și? de peste gard. Și deodată ne-a lăsat. A dispărut puful. A dispărut, îți dai seama. Deci până la cam ce vârstă ai vrea să te țină Narcisa în puf? Cum? Până la ce vârstă ai vrea să te țină Narcisa în puf? Dar nu să mă țin în puf, v-am mai spus și vă repet. Să-mi dea ceva în mână, să fac o afacere ceva. Păi tu crezi că ești în stare să faci vreo afacere? Cum să nu? Ce ai face? Fac. Ce? Păi dați-mi 10.000 să vezi ce fac. 10.000 de euro? Da, din 10.000 într-o lună fac 15.000. Bogdane, mă asculți un pic? Stai un pic. Stai, Bogdane, Stai. stai. Stai un Vreau pic, să deci explic stai eu, un Bogdan. pic, din Nu, 10.000, vreau stai să un explic pic, eu, Bogdan. Tudorele. Deci din 10.000 de euro, tu spui că faci 15.000 de euro, dar îi faci legal, corect, da? Că ai două condamnări cu poliția, adică Da, nu legal, ilegal, legal, da? da. Ia, scrie aici. Eu, Bogdan, mă oblig... Dar nu știu să scriu, că nu am clase, v-am spus. A, nu știi nici să scrii? știu să scriu. Păi și atunci Pe cum tocmai faci de din 10.000, 15.000, frate? Din creier. Din care creier? Din creierul meu.
Din ce gândesc eu. Păi și cum adică, cum? Deci, că, pe bune, eu chiar n-am creier să fac din 10.000, 15.000 într-o lună. Uite, eu pun pariu cu dumneavoastră că într-o lună de zile vă aduc 5.000 peste 10.000. Fără să furi. Fără să fur, Fără să faci nimic. Fără să fac nimic. Hai să facem totuși pariul ăsta pe o sumă mai mică. Îți dau 10 milioane. Cât aduci într-o lună? Dar n-am ce să fac cu 10 milioane. Eu nu pot să intri într-o combinație cu 10 milioane, vă dați seama. Îți dau 20 de milioane. Îmi Cât dai mi-aduci? 10.000 și ți-aduc 15.000, pariu. Aici vede toată țara. Eu într-o lună de zile ți-aduc 15.000. 5.000 peste 10.000 a tăi. Păi nu, dar hai să zicem, îți dau 20 de milioane, că nu poți să Păi ce discuți. să fac cu 20 de milioane? Cu 20 de milioane mă îmbrac eu. Pe 20 milioane pentru mine e o vere. Ce, Tudorele? 20 de milioane pentru mine e o vere, să zică cineva acum, băi Tudorică, îți dau 20 de milioane. Pe ați muncit 3 luni de zile la frate. Să dăm mie bani ăștia, frate. Lasă, frate, mangleala asta și vrăjeala asta. Dă-te și tu, mai bărbat, așa. Știu, dar am muncit la salubrizare, mă asculți? Am muncit la salubrizare pe 4 milioane și Puneți jumătate. 1000 de euro toți? Eu am vorbit cu băieții și nu te lăsăm să-i dai niciun ban. Bine, hai că trebuie să luăm publicitate. Tocmai se încinsese discuția și aflam planul de afaceri. Luăm publicitate, vă ținem puțin în suspans și revenim imediat. De emisiune, vreau să spun că avem aici valiza cu banii a Narcisei. A avut-o pe aici și a plimbat. Îți dăm 20.000 de euro. Și cât ne aduci într-o lună? Dar n-am ce să fac cu bani falși. Îți de film, nu-s falși, pentru nu film nu primesc merge, bani nu? falși. Nu-s bani adevărați. Bun. Deci tu zici că Sunt bani adevărați. dacă îți dăm 10.000 de euro, ne aduci 15.000 într-o lună? Da. Pariu aici, vede tot public. Hai să facem pe o sumă mai mică, îți dăm 10 milioane și ne aduci 15 într-o lună. Da. Merge și așa? Da. 10 milioane și ne aduci 15, da? Da. Hai că ne mai gândim, fiule. Te rog frumos, îți mulțumesc mult de tot. Îți mulțumesc mult de tot. Continuăm emisiunea, așteptăm mesajele pe Facebook. Poate aveți mulți bani de investit și nu știți cum să vi sporiți. El poate fi noul Caritas al vostru. Serios, poate fi noul Caritas. Mulțumim mult de tot. Tudorele, tu ia-o în dreapta și tu în stânga. Nu e bine să vă întâlniți. Ia totuși ăștia să vezi cum e cu 100.000 de euro. Nu. Am înțeles. La valoarea ta te Eu cred merg cu și eu. bani original, nu Da, cu bani mersi falși. mult de tot. Oameni buni, ne pregătim pentru următorul moment la voi.